Ai terminat un mix, sună bine. Mergi în mașină, altceva. Îl pui pe telefon, sună diferit. Asculți în căști, altă treabă. Tu ești același, mixul este același, dar ceva nu se pupă. Problema e că nu asculți singur. Camera ascultă împreună cu tine și adaugă ceva la tot ce asculți. În acest video o să spun de ce se întâmplă asta și ce poți face chiar gratis să-ți îmbunătățești spațiul de lucru. Salut, eu sunt Victor și am făcut inginerie audio în ultimii 15 ani și am studiat cursuri de acustică atât la colegiul din Londra cât și la Politehnică în cursul masteratului. De fiecare dată când am schimbat studioul, a trebuit să revizitez tot ce am învățat. Am lucrat în 4 spații diferite, un garaj, o casă veche și 2 spații de birouri. Fiecare suna altfel și avea alte provocări, iar eu o să spun ce am învățat din ele și o să-ți dau la final și un ghid gratuit pe care poți să-l aplici în spațiul tău. Când asculți ceva în studio, urechile tale nu aud doar boxele, aud boxele plus tot ce se întâmplă în spațiul acela. Reflexiile de pe pereți, acumulările de bas în colțuri, interferențele dintre pereții paraleli. Creierul amestecă natural totul într-un singur semnal și nu-ți mai poți da seama ce este real sau ce s-a adăugat din cameră. De aceea mixul sună bine acolo. Camera l-a ajutat sau l-a stricat, iar tu te-ai calibrat la ea. Ai învățat cum sună acel spațiu și asta e perfect normal. Dar în orice alt loc, adevărul iese la iveală. Garajul mi-a dat libertate să încep de la zero. Am putut să-mi fac o cameră separată pentru înregistrat voci și am folosit tavanul în unghi ca să direcționez frecvențele către spatele camerei. Dar basul a fost o problemă pe care n-am putut să rezolv pentru că nu am avut loc fizic să pun bass traps, așa că nu am pus nici subwoofer. În al doilea studio, camera din vilă era mare și rezona cam tare. Avea uși pe ambele laturi, nici o suprafață controlabilă. Singura soluție a fost să limitez sunetul acolo unde este creat. Am pus panourile aproape de boxe și nu pe pereți. În clădirea din Filipescu am preluat studioul direct cu bass traps. Pentru prima dată am auzit cu adevărat basul, clar, definit, și acolo am băgat subwoofer pentru prima dată. Dar camera era mică și aproape cubică, cea mai proastă formă posibilă, așa că a trebuit să compensez cu mai multe panouri. Acum, în ultimul studio, am auzit din start mărimea camerei. Înălțimea crea un spațiu frumos, dar și reverberații care murdăreau în altele și mediile. De data asta am fost metodic. Bass traps complete în toate colțurile, panouri cloud care au coborât efectiv tavanul și pentru prima dată primul instinct atunci când ceva nu este în regulă este să te duci să cumperi ceva, un panou, un bass trap, o spumă, dar în toate acele spații, cea mai mare diferență a venit din cum am așezat. Regula de 38%. Capul tău trebuie să fie la 38% din lungimea camerei spre peretele din față. Setup-ul pe latura scurtă, nu pe cea lungă, ca să nu ai reflexii primare din spate. Boxele decuplate de birou, lucruri care costă puțin sau aproape nimic. Microfonul de măsurare mi-a arătat asta vizual. Aceeași cameră, aceleași boxe, doar poziția schimbată. Boxele puse în altă parte, biroul pe altă latură și curba de răspuns s-a schimbat. Camera nu s-a schimbat, dar am înțeles-o eu mai bine. Și tocmai de asta, spuma de pe pereți poate să-ți dea impresia că a rezolvat o problemă când tu de fapt creezi complet alta. Spuma piramidală pe care o vezi în aproape orice home studio pe internet acționează doar asupra frecvențelor înalte. Ecoul dispare rapid, camera pare mai controlată. Problema e că basul, care are niște lungimi de undă de ordinul metrilor, nu vede acea spumă, trece prin ea ca prin aer. Rezultatul este o cameră care sună moartă pe înalte, dar are basul la fel de necontrolat ca înainte. Nu ai rezolvat problema acustică, ai dezechilibrat-o. Ai umplut un spațiu gol de pe perete cu o soluție parțială. Și mixul tot sună diferit pe alte sisteme, dar acum ai și o cameră înfundată. Există ordine în care intervii într-un spațiu și dacă o respecti, fiecare pas o să aibă sens. Altfel s-ar putea să iei lucruri de care nu ai nevoie și le ții degeaba. Înainte să cumperi orice, uită-te puțin în jur. Dacă ai o bibliotecă și o umpli cu cărți mai mici, mai mari, puse iregulat, o să ai practic un diffuser care te ajută să spargi frecvențele să le împrește prin cameră. O canapea sau un fotoliu tapizat pot să funcționeze la fel de bine ca un bass trap, un covor gros pe podea sau perdele mult mai grele. Toate astea intervin înainte să cheltuiești un leu. Și asta nu e valabil doar într-un studio, ci în orice cameră în care vrei să controlezi puțin spațiul. În studioul meu actual nu am nicio spumă și nici o cameră dedicată pentru înregistrat voci. Funcționează pentru că, deși camera are caracter și este vie, reflexiile sunt suficient de controlate în locurile care contează, în zona de monitorizare și cea de înregistrare. Atât îmi trebuie. Citește amprenta acustică a fiecărui spațiu. Fiecare cameră are una. Garajul arăta altfel față de casă. Casa altfel față de birou.
Înainte să intervii, trebuie să știi ce face camera ta. Poți să deduci unele lucruri chiar dinainte, cunoscând dimensiunea camerei. Acele room modes îți spun ce puncte slabe va avea spațiul tău. Abia după vin investițiile. Ordinea este așa: poziționare, decuplare, reflexii primare, bass traps, difuzere și crowd pe tavan. Fiecare pas are sens după ce l-ai bifat pe cel anterior. Am documentat toate informațiile astea în ghidul gratuit din descriere și îți dau și punct cu punct cum să treci prin fiecare etapă. Mixul tău sună diferit pe alte sisteme pentru că nu ai ascultat într-o cameră neutră. Ca să spun pe aia dreaptă, camera neutră nu există în mod natural, ea trebuie construită de la zero pe foarte mulți bani. Tot ce avem în rest trebuie să ne adaptăm la camerele existente și trebuie să ne împăcăm cu compromisurile inevitabile. Nu e o problemă de echipament, este una de înțelegere și de respect pentru camerele așa cum există ele. Odată ce știi ce face camera ta cu sunetul, nu mai lucrezi împotriva ei, lucrezi cu ea și o să iei decizii mai bune de înregistrare, de mixing, de sampling, de orice decizie iei atunci când asculți. Eu am avut nevoie de 4 spații ca să ajung aici, dar tu poți să grăbești un pic procesul și să folosești ghidul meu din descriere. Ne mai vedem pe aici. Sister or a